Om nom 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 nom. Aranjează-ți părul. Îți bun, Cezara? Îți cereale pentru tine? Doamne! Câinile mănâncă? Da. Tu, Cezara, tu mănânci? E bun? Da. Să văd cum mănânci. Dacă e, da să mănânci, n-ar mânca. La mie îmi dai? Nu. Mănâncă, poftă bună. Îți dau. Mănâncă, eu. Om nom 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 nom. Nom. Pedigree Jumbone. It goes om and nom. Om nom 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 nom.